Cei nenorociți și cei lipsiți caută apă și nu este. Li se usucă limba de sete. Eu, Domnul, îi voi asculta. Eu, Dumnezeul lui Israel, nu-i voi părăsi. Voi face să izvorască râuri pe dealuri și izvoare în mijlocul văilor. Voi preface pustia în iaz și pământul uscat în șivoaie de ape. Pe timp de vară luăm apă de aici la izvor, de la 600 de metri. Când seacă, trebuie mai departe. Cam 5-6 km. E cam așa. 5-6 km. Aproape de Bretea, străi încolo. Aș avea așa dorință să fac un puț care să bește mult de apa asta așa, care e și potabilă și de la robinet, mai ales când vine murdară, nu e potabilă, are și un gust așa, mai ca și clorul, așa tare rău la gust. De multe ori apa vine foarte murdară, vine întrerupere sau nu umplesc ei apa și mulți se plâng că mai sunt la mașină spălate, vândă mașina și mulți se plâng de lucrul ăsta, că nu... Când se oprește apa, vine cu mizerie. După ce opresc și dă drum din nou, vine cu murdară, parcă ar fi rugină în ea. Dorim așa, într-un scurt, cât mai timp să ne mutăm în casa noastră, unde să mă acum în chirie cei care proprietarii vor să vândă casa și am dorit cât mai timp să ne mutăm. Și mă sprijinul fraților care vor să contribuie să ne ajute la lucrarea Domnului, ne-am bucurat foarte mult cu familia împreună. Pacea Domnului, sunt Cătălin Nahar de la Simeria, județul Hunedoara. Cu ajutorul Dumnezeu ne ocupăm cu lucrarea de ajutorare a seminilor noștri din țara românească, din Republica Moldova, Ucraina. Umblând în lucrarea de ajutorare, în lucrarea de misiune, să ajutăm semenii, am văzut că cea mai mare nevoie care o au este nevoia de apă. Așa că ne-am hotărât în cadrul misiunii de ajutorare să cumpărăm un utilaj de foraj și vrem să mulțumim pe această cale Bisericii Agape din California, care s-au dăruit, au strâns fonduri și au dăruit pentru lucrarea aceasta. Am putut să achiziționăm un utilaj de foraj și vrem să putem să facem puțuri de apă la familiile nevoiașe, la persoanele care au mare nevoie. Doresc să vă prezint și nevoile care le avem în continuare pentru ca să putem funcționa, să putem merge mai departe. Am vrea să cumpărăm și o camionetă, să putem să ducem generatorul de curent. El fiind de 1 tonă, avem nevoie de această camionetă. Cred că în continuare nevoile asociației sunt să putem să venim în sprijinul familiilor nevoiașe care nu își pot permite să-și facă un puț de apă din cauza costurilor ridicate, din cauza nevoilor care sunt. Așa că vă îndemnăm pentru fiecare donație, cei care vreți să sprijiniți această lucrare, puteți să o faceți în contul misiunii și Dumnezeu să vă binecuvinteze. Vă vom ține la curent despre toate evenimentele asociației, despre cum evoluează lucrarea în asociație și despre mulțumirea care o au persoanele care au apă. De multe ori am fost îmbrățișați, familiile plângeau de bucurie că după ani de zile aveau apă. Sunt familii în țară care și la ora actuală duc apă cu căruța, cu măgarul, cu butoaiele de la distanțe mari pentru că nu au apă potabilă. Dumnezeu să vă binecuvinteze pe toți și vă mulțumim pentru că sunteți parteneri cu noi și împreună cu Dumnezeu în lucrarea de ajutorare să ajutăm semenii noștri să aibă și un pahar de apă. Dumnezeu să vă binecuvinteze!